haideți să vedem exact ce se întâmplă când o persoană alergică la arahide, am ales eu ca exemplu, mănâncă arahide. Dar e valabil pentru orice alt alergen. La persoana alergică, anumite proteine din arahide sunt percepute ca fiind un material străin periculos. Odată trecute acele proteine, da, reprezentate aici prin dreptunghiurile astea colorate, odată trecute de peretele intestinal, sunt reperate de primele celule fagocite, adică de primii soldați. De aici. Monocite, macrofage, așa le cheamă. În fine, celule care mănâncă aceste proteine, le înghit, le procesează și expun la suprafața lor, vedeți aici e un pătrățel așa albastru, expun la suprafață aici anumite părți din antigenul prelucrat. În momentul ăsta spunem despre celula asta fagocit că este o celulă prezentatoare de antigen. Antigenul expus aici este recunoscut de celulele T, tot celule imunitare, care reacționează la el, generând niște mesaje chimice. Mesaje chimice care, în primă fază, determină diferențierea acestor limfocite, adică specializarea lor. Poate vă mai duceți aminte din tabăra de Paști că limfocitele T sunt de mai multe feluri, cu diferite roluri, în funcție de circumstanțe. Celulele T helper 1, da, aici sunt 2. Celulele T helper 1 controlează activitatea celulelor B de a produce anticorpi. Pe lângă asta au și rolul de a distruge direct ținta pe baza recunoașterii antigenului și în felul ăsta ne apără de bacterii, de virusuri și de alte celule patogene. Celulele T helper 2 sunt implicate în răspunsul alergic. Ele, vă ziceam că produc aceste substanțe, mesaje chimice, prin care semnalizează limfocitele B să producă nu orice fel de anticorpi, ci IgE, imunoglobulina E, specifici pentru proteinele din arahide, în exemplul nostru. În afară de celulele T helper 1-2, mai sunt și altele, cele reglatoare, cele supresoare, care au rolul de a crea toleranță față de moleculele străine, în special pentru cele din mâncare, care nu constituie un pericol. Ei, și s-a văzut că numărul acestor celule, în special, e mai mic la persoanele care au pierdut toleranța, adică la persoanele la care bariera intestinală a fost compromisă, a fost distrusă. Bun, am rămas aici, la limfocitele B. Limfocitul B primește un mesaj de la T helper 2, se transformă în plasmocit, da? Aici e vorba despre aceeași celulă, un plasmocit care începe să producă imunoglobuline E specifice pentru proteinele din arahide. Anticorpii ăștia, IgE, vă ziceam și mai devreme, că au o afinitate, o atracție foarte mare față de mastocite sau de bazofile, dacă evenimentul are loc direct în sânge. Și foarte bine, vin și se atașează de receptorii lor. Spuneam că mastocitele, respectiv bazofilele, au în interiorul lor granule cu substanțe chimice inflamatoare, care în mod normal au rolul de a apăra corpul de patogeni invadatori, numai că în cazul arahidelor, nefiind niciun invadator real, apare ceea ce numim noi reacție alergică. Și
Vă spuneam că pe un mastocit se pot agăța mulți, foarte mulți anticorpi din ăștia IgE și cu cât se agață mai mulți, cu atât reacția e mai agresivă și mai rapidă, cu atât se eliberează mai multe, se sparg mai multe granule din astea și se eliberează o cantitate mai mare de histamină, leucotriene și alte substanțe proinflamatoare. Alergenul, da, pătrățelul ăsta verde, este recunoscut de mastocit cu ajutorul IgE data viitoare, când o să mănânc iarăși arahide, și poate elibera direct toată sumedenia asta de substanțe fără să mai aibă loc toată succesiunea asta de evenimente. Fiecare substanță în parte de aici are un efect specific local, dar și la distanță și practic generează simptomele alergiei, tot ce simte o persoană alergică. O parte dintre moleculele astea atrag alte celule imunitare, care la rândul lor contribuie la intensificarea reacției alergice și tot așa la înrăutățirea simptomelor, practic. Și evenimentele se petrec la fel, și în plămâni, în piele, pe limbă, în mucoasa nazală, în funcție de poarta de intrare a alergenului și de locul unde ajunge el. Aici am dat exemplu arahidelor care ajung în intestin. Înainte de a trece la detalierea câtorva boli alergice și autoimune, aș vrea să subliniez faptul că dovezile privitoare la legătura dintre alergii și intoleranțe și tulburările psihologice, cum sunt anxietatea, depresia, migrenele chiar, ADHD-ul și indispoziții, sunt tot mai multe. Și e și de așteptat să fie așa, pentru că ambele domenii sunt afectate și au legături strânse cu starea de sănătate a intestinului și a microbiotei intestinale. Mare parte din munca de cercetare de azi, din zilele noastre, e îndreptată către strategiile de prevenție a bolilor alergice. În ultimii ani, și când zic ultimii ani, chiar mă refer la ultimii 6-7 ani, adică recent, terapiile bazate pe rolul microbiotei au căpătat tot mai mult teren în încercarea asta de a susține și de a dezvolta toleranța imunologică față de mâncare. Astea două, mâncarea și microbiota, se influențează reciproc și împreună influențează starea generală de sănătate, și cea fizică și cea psihică. În general, tendința este de a reorienta atenția dinspre evitarea prelungită a alergenului spre momentul introducerii alimentelor în dieta copilului, odată cu diversificarea hranei, și, dacă vorbim de adult, spre ajustarea factorilor care țin de stilul de viață. În 2018, Canada a publicat unul dintre cele mai vaste studii, studiul CHILD, care a urmărit peste 1000 de mame și de copii, în vederea unei înțelegeri mai bune cu privire la factorii genetici și la factorii de mediu responsabili de bolile alergice. Studiul este descris într-o carte pentru publicul larg, Lasă-ți copilul cu mâinile murdare, și pe baza lor a fost realizat și un documentar